este, mami? Ce e? Ce faci acolo? Ai găsit jucăria? Da? Da? Ai găsit-o? Bravo, mami, bravo! Ușa! La 3 luni și o zi! Ne jucăm! Ia uite cum ține ea jucăria! Ha, ha, ha! Da! Și vrea să ne jucăm în altă parte? Da? Nu mai vrea să stăm pătuți? Zi, mama! Zi, mama! Bravo! Bravo, mami! Hai să păpușa! Ce păpușa? Ce țușca? Da! Da, zâmbărilă! Da, zâmbărilă, da! Măi, măi, măi! Măi, măi, măi! Zâmbărila lui mama! Zâmbărila lui mama, da! Da? Așa? Oh. Da, mami, da! Așa, păpușa! Așa, păpușa, așa! Bravo, mami, bravo! Da! Măi, ia uite ce se joacă ea, ia uite ce ține! E record, mami! E record! Da, că e reținut în numai câteva secunde! Bravo, mami! Bravo, Emma, bravo! Bravo, Emma! Ce vedeți acolo? Limba? Da? Este limba? Țâșcuța! Țâșcuța! Da! Țâșcuța! Ești țâșcuța! Au! Au! Gata! Ai pierdut-o? Ai pierdut-o? Da? Oh, gata, nu te supăra. Hai că oprim camera.